faci acolo, mă? Salutare tuturor, eu sunt MC Bostro, aici alături de Teo și Kelvin. Și Salutare. Razer care se joacă Skywars, dar mă rog. Dacă mă joc ce? Și alături de o vacă care fuge. Mâncarea inimioară, mâncarea cărnița. Bă, filmează-o! Nu mai ai Ok, vacă. deci Avem voie să acum ne jucăm o mapă de parcurs. Păi da, nu. Nu Hai se să începem cu easy mai bine. Easy, Hai. easy, easy peasy. Mă nervează mouse-ul meu, frate. Teo, ai văzut ce am făcut? Nu am văzut. Aici ne punem spawn point. Da, Da. Îți dați singur. Da, bravo lui, eu mi-l pun. Ia schimbă. Kenzor, unde Să-i ești? peste. acolo. Aici. Păi nu, este acolo, nu aici. Oh my god. Vreau conduc premium odată. Inventory, da? Da, E bun. am băgat eu. Ce? Keep inventory. A, da. Eram mișto să ne jucăm un Lucky Block, dar am făcut odată eu cu Ovidiu server și n-a mers. Bă, dar de ce Merge. nu poți să... Cred că e săritură de 4 blocuri. Bă, Ah, trebuie să ne uităm să vedem de ce nu merge să punem modurile să ne jucăm Lucky Block. da. Deci au mers, apăreau Lucky Block-urile și când le spărgeam nu ne dădea nimica. Bravo. Bă, dar ce am pățit? De ce nu pot să fac parcurs? Că ești nob, mai ales la easy. Mă bat cu un legăr. Un lagăr youtuber, adică Ovidiu. Bă, dar nu mai sunt lagări. Ovidiu în trecut. Adică acum câteva luni. Adică acum o săptămână, nu? Ba nu. Ba nu, Mă enervează. am zis câteva luni. Am plictisit. Vreau dată să mă joc pe mâncă să gând. Eu vreau să mănânc. De parcă ai cont premium. O să aibă. Exact. Și o să am și capă peste 2 ani. What the fuck? Serios, mă, serios? Ziua mea e peste 2 luni. Ziua Nu mea mă e deștepte. astăzi. Septembrie, octombrie. O lună, Emi. Ba nu, 2. Ce prost sunt. Bravo. E mai Aleo, și care deștept eram decât bucuros. tine, mă. Da. Nu, stai liniștit că nu e așa. Ce? Eu l-am învățat totul. Ce? What? Deci, sub spawnul nostru, și ce este Ovidiu? O gaură uriașă. What? M-a Unde? bucuit. Sub spawn. Bă, dar nu putem să facem și noi playeri invizibili. GG, Gata, știu! Nu poți să-i faci. Da, poți! De fapt, stai, de ce mi-am dat game-ul? Dar cum poți, mă? Doar cu plugin. E normal. Rip oaie. What? E ceva cu Generation. Aici. Oie, Rip Kez. Bă, ați văzut clipul ăla când Rafa se uită la videoclipurile lui mai vechi? Da. Rafael Generations. Dar voi sunteți toate, dar zi Rafael. Nu, what the fuck. Hai, veniți toți aici! Când muriți, veniți aici. Nu, nu vreau să fiu invizibil. Da, de ce? Nu vreau. Nici eu nu vreau. Așa că am să... Nu pot să joc când sunt invizibil. What? Da, de ce? Nu pot eu, na. Nu mai îmi văd mâna. Da, exact. Ții ceva în mână. Mama, foame. What? Bă! Deci, porcul era în fața mea, nu? Adică mai grav boss. Poate la... It's a troll on the server. Au, am murit. Bă! Nu. Am murit. Taci.
dau bani, că după aceea să închid serverul. Ba nu, dai pardon, /pardon. A, da. Slash scuze. Da, ceva de genul. Nu mai pot. Bă, vedeți dacă merge comanda asta. Sigur o să meargă. Ia, care? /caca, da, bă! S-a întâmplat live. Nu live, nu live, te încurci. Dacă scrie asta, o să plouă. What? Bă! Hai că dau pardon. Cum a fost blocat, mă? Bă, tu ești pe serverul lui, el a fost blocat. Bă, scrieți asta în chat toți. Ce, mă? Ce scriu pe chat? O să plouă. Ia. Wow! Plouă cu pișat. Ce să scrie, mă? Că la mine nu plouă. Glumeam, mă, deșteptule. Serios, la mine chiar nu plouă. Nimic. Doamne, deștept ești. Scrieți asta. Pe Skype ziceți voi. Da. A, Da. da. Și mă încărca pe mine. Serios? Aoleo, du-te la baie. Te-ai căcat pe tine. Nu! Am sărit peste și am ajuns atât de departe. Și tu ai ajuns până la slime-ul ăla. Oh my god. Bă, în loc să scriu kill, am scris pipi. Hai te ajute, Kenzer. Bă, scrieți asta. Bă, cine are curaj să citească asta? Mersi că așa muream. Cine are Ce? să citească asta? Am Ia, văzut ce? scris. Ce? Ce zic cu voce tare ce a scris Razer? / m-am căcat pe mine. Bă! Da, bă, serios? Aoleo, nu este... Hashtag m-am căcat pe mine. Pe pute. Deja... Ia băle, ca... Oh. Shit. Are legătură cu subiectul. Bă, fiți atenți ce au scris. Bă, deci nu pot să trec de slime-urile alea. Bă, știi cum se cheamă înainte la Balegă, când era mic? Ah, Cacamu. what? Cacamu. Nu, nu, nu. Bă, uitați ce scrie pe chat. Ia. Balegă de bancă. Da? Da. Mișto. Ice Blink. Da. Tu erai în fața mea. Mhm. Vorba aia. Ce am mai scris? Bă, legat de Ce? cap. Deci am dat pe lângă geam. Știți chestia aia să nu faceți să arate dead-urile de câte ori a murit? Nu. Teo, Da? știi să faci să arate în dreapta câte dead-uri avem? Adică de Nu, câte ori? eu nu știu. What? Ah, da, e videoclipul ăla. Care? A fost prea troll videoclipul ăla cu Teo nu are. What? Ce video Ați cu Teo avut nu chestia. are? Ultima dată ai postat acum o lună. Soarta. E foame. Așteaptă, Dacă- mă. Bă, acea pauză lungă ți-ai luat. Bă, dacă nu meditează mai repede Teo videoclipul ăla, nici la anul nu o să fac canalul nou. Cine face canal numai de vlog? Vără meu.
Bă, deci nu pot să sar pe slime. Mă enervează slime. Mă uit pe net cum să fac Niște. afară tedurile. Știi că ascult ceva. What? Ce se aude? Se uită Razer la ceva. Da, bravo lui. Să se Știi dea la pe cine mă mult. uit? Bă, se sunt dea singurul pe care mult. poate căști. La tine mă uit. Da. Te uiți la Teo Moare. Ia. Știi? Teo moare. Te omoare. Dar ce mai ești videoclip? Teo nu moare? Da, da, este. Teo moare. Care? Ți-am pus eu coroană de înger. Nu cred că o știu. Mi-aduc că aminte chestia cu coroana. Opra! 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 Nu! Opra! De ce Nu. opra? De ce opra? Senpai! Senpai! Why you do this, senpai? Pentru că senpai. Pe că e senpai. Bă, Ovidiu, nu vrei să încerci mapa mea? Nu. Nu. Bă, da. Du-te! Pisici mati, pisici mati, pisici mati, pisici mati. Apropo, Teo e fată. Maximă. What? Eu? În Minecraft. A. Acum te mai înțeleg. Ai băgat difficulty 0? Nu. Trebuia să bagi deștepte. Sau dai din... Dar mie nu-mi scade mâncarea. Nici mie, cred că e pe easy și de aia. Nici mie nu m-a spus. Cred că e pe easy. Sau poate o comandă și ne dă E pe easy. saturation. E pe easy. Crede-mă, e pe easy. Da, poate e o comandă și ne dă... Am căzut. Și ne dă saturation. Da. Dar nu vedem noi, da, e posibil. Mm. Eu să știu mai mult Minecraft decât tine. Decât cine? Decât... Decât Ovidiu, mă. Păi da. Eu l-am învățat pe Ovidiu de Minecraft. Serios? Da. De la mine știe de Minecraft. Dacă nu eram prieteni, el nu mai știa de asta. Bă, Nu, cum se nu numește mai ăsta? Cum să scriu? Și eu tot la tine am învățat. Dacă nu te cunoșteam pe tine, eu acum nu aveam calculator. Glumeam, Bă, aveam. cine mi-a dat de OP? Ce? Cineva mi-a dat de OP. Cred că Kenzor. Că eu nu Da, aveam. da. Dă-mi OP, Ovi. Automake. Mersi. It's a troll on the server. It kills everyone. What? Știi că pe server, dacă e tot, poate să dea de OP. Mamă, întotdeauna și mi-am dorit eu. Mm. Bă, deci cum se numește chestia asta? Care? Să faci tabel din ăla să arate dead-urile. Nu știu, dead. Ceva cu chestii. coma în blocuri. Da, știu. What? Nu, Ai că sărit cu nu am spatele? făcut fără. Ai sărit cu spatele? Hashtag Eu? Gaming l-au făcut fără blocuri. Fără blocuri. Fără comment. Nu poți, nu cred. Ba da, poți. Vreau mâncare. Bă, dar nu mai da! Dar să-i dai și tu acum, ce vrei? Ce? Slash mieson. Da, culcă-te că ți-e foame. What? Băga mea și tare că dacă nu-mi dau cu game mode. Da, deci, uite ce am înțeles eu din ce am zis. Dacă nu-mi bag picioarele, îmi dau cu game mode, știi? Adică, ai înțeles? Da, m-am prins. Bă, dar nu mai pot și eu să trec de un nivel. Nici eu. Și easy, mă, fii atent. Da, știu, asta mă îngrijorează și pe mine. Ovidiu, dă-mi o pecă, mă enervează. Bă, dar nu-i mai dat de o pecă. Dar știi Da, ceva? dacă nu mai dă Dar kill. știi ceva? Dacă nu mai îmi dă kill, îl iert. Nu mai dau mai niciun kill. Uite ce am făcut. Ce? Uite de băcet. Nu se vede. Bă, mâncare ai! Eu ai zis că îmi dai mâncare. Așteaptă, boss. Păi du-te la fast food. Bă, dă-mi o pe să-mi dau kill. Nu! Ce-ți întrebe?
Hai că-ți dau eu. Trebuie să meargă spawn point-ul. Aici radios. Urmează Ce Waiting. pe blocuri, bă? Oh, yes! Urmează Big Time. Ce-ai Press făcut? then go down. Radios. Ce se întâmplă? Urmează Big Time Rush. Salut. Bă, ce-ai făcut? Însă, Știu, n-am făcut nimica. Ai terminat parcurul cumva? Da. if I go Oh my god. Serios? Hai la al doilea, la mediu. Tu du-te, că tu ai terminat. Ok. Câte levele are? Doar un singur level. Parcurul întreg. Are 3 levele. Easy, medium și hard. Ăla care faceți voi e easy. I fucking did it. I fucking did it. I fucking did it. I fucking... Citit. Am citit. Am citit. What? Am nevoie de mâncărică. Mâncărică împuțite. Dar știi că e pe easy, nu? Da. Păi da, și? Down here. What? Barman, hai cu mata. Ok, că... Oh my god, cât de lung era hatul ăsta. Bă, asta e mult mai ușor decât ăla easy. Da, bravo lui. Vorbesc foarte serios. Și uite și partea grea. Apa nu e grea. Bă, deci noi nu terminam nici la easy, mă. Opa. Bă, Teo, Bă, eu te văd cu capul întors. Te văd cu N-am capul făcut întors. nimica. Te văd cu Bă, Ovi, capul. Ce? Teo cred că termină și hardul până terminăm noi easy-ul. Oare de ce e aici, Teo? Mi-am dat spawn point-ul aici și... Înțelegi? Hai să mă duc. Gata. Gata. Ui! Du-te, bă! What? Am apăsat și m-am dus jos și am terminat parcurul 1. Yeah. Hai la medium. Asta e hard. Unde e ăla portocaliu? What? Am dat slash say. Ah. Am sărit peste. Aoleu, să nu spui că încă mai am spawn point-ul. Ba da, îl mai am aici. Eu Hai mi-am că am dat... dat eu weather clear. Uite! Ai, fuck. Almost there! Aici sunt. Imediat, imediat. Puțin mai am, puțin mai am, puțin. Oh, mă. Ce era să termin? Era. Tu erai pe stâlpul ăla galben. Da, Da. și eu am dat fail. Eu am dat fail la asta, la săritura asta. Bă, știi cumva că uneori când sărituri de astea care nu mereu îmi reușesc, mă stau ciudat, mă pun ciudat, știi? Bă, dar nu s-o obișnuit cu scările în partea aia. Eu sunt obișnuit cu în ambele în părți. Da, bravo ție! Eu mă duc să le schimb, mă duc în creativ și le schimb. Nu, n-ai voie. N-ai voie, Ovidiu. De ce? De ce e serverul meu? Pentru că spus în anumit fel încât să poți să faci parcurul, înțelegi? Eu sunt obișnuit. Bă, unde trebuie acum? Le pun în ambele părți. În ambele o să fie prea simplu. Gata. Fuck! Gata. Măcar mai ușurat treaba, bă. Mi-ai ușurat treaba. Ai făcut treaba mai ușoară. Dă-te, bă, că nu văd. Te-am zis că nu văd. Da, bravo ție. Bă, ăsta e cel mai retarded parcur ever. De-abia aștept să mă joc și un survival games ca lumea și care nu-i stricat. Hashtag Zuzandrei.
Cum survival game stricate? Adică fără taiere. Păi ăla chiar că e stricat. Gata, și ăsta e stricat. Și când am și ăsta e stricat. Și ăla e gata. Hard. Serios, terminat deja ai hardul? terminat pe mediu. Da. Oh my god. A fost easy peasy fucking squeezy. Ăsta Kenzer se teleporta la mine și eu cădeam. Și el cădea. Deci s-a teleportat degeaba. Degeaba. Firaghiu. Bă, unde mi-a dat spawn point-ul? Bă! După ce trec de muntele ăla îmi dau spawn point. Adică de stâlp. De ce a scris G? GG, adică GG. Am văzut, dar de ce a scris? Nu știu. Deci, Bă, vreau să văd ce se întâmplă dacă dau așa. Deja. Cât de tare! Ce? Am dat slash kill around A și murim toți. Da, nu știai? Nu. Îmi folosesc comanda slash kill numele, știi? Bă, nu mai da! Bă, dar nu eu dau. Gata. Opa. Bă, dar nu mai dau. Hai să dau slash kill așa. Să-l am. Ce mai fac? Deci așa de bossy comanda că și ăia din creative mor. Da, știu. Da, oricine moare. Dar nu-i normal. Era mișto ca aceea că te arunci în void pe creative să nu mori. De. Dar tot mori. Am zis că era mișto dacă. Știu, ar fi mișto, dar nu e. Dar de ce te tot teleportezi la mine? Să am spawn point. Stai că acolo nu pot să trec. Dar sar peste. Bă! Hai, eu zic că a fost destul pentru episodul de azi. Stai să mai fac. Și tot mai fac parcurs. Ce? Mai fac parcurs. Fac. Deci, sper că v-a plăcut acest episod. Mulțumesc de atenția acordată și ne vedem data viitoare. Bye, fucking bye. Bye. No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I'll be moving fast.